Salutare, dragi prieteni! Vă salut de la Oradea. Este 25 martie, o zi, să zicem, de primăvară, dar nu de foarte bună primăvară, ca să zic așa. Noros, destul de rece, a plouat. În schimb, facem un video în crescătoria de reproducție pentru a vă prezenta noutățile de aici și pentru a răspunde curiozității unora dintre voi care ne-ați trimis mesaje. Înainte însă de a vorbi despre porumbei, vreau să vă spun că peste 60% din cei care vă uitați la videourile noastre încă nu v-ați abonat și vă invit cu drag să o faceți. Asta ne-ar motiva mai mult să facem videouri și mai frumoase și mai atractive și, bineînțeles, și o parte de interviuri care vor urma, însă timpul este destul de comprimat și nu ne permite să facem tot ce ne-am dorit. Așadar, te invit cu drag să te abonezi și mai mult te invit să distribui acest video către prietenii tăi columbofili. Suntem în crescătoria de reproducție, porumbei au ouă deja de câteva zile, 95% dintre perechi, dacă pot să spun așa. L-am și întrebat pe Claudiu, care e și el în spatele camerei, în această dimineață. Sunt vreo 3 perechi care au reușit să se bată până au spart ouăle și una sau două perechi la care ouăle n-au fost bune. Ca atare vor trebui să-și reia procesul de ouat. Porumbeii sunt așa cum îi vedeți și o să mergem și mai departe. Suntem în cel de-al doilea compartiment de reproducție. Porumbei au la dispoziție minerale la discreție și mâncarea au primit-o de dimineață. Primesc 2 tainuri pe zi. Claudiu mi-a zis că așa e mai bine și așa îi place să dea. Eu le-aș da mâncare full non-stop, dar mă duc pe mâna lui dacă el are mai multă grijă decât mine de porumbei. Și încet ne pregătim de momentul eclozării puiilor, ca să zic așa. Ce am mai făcut în plus porumbeilor, nu știu dacă am pus sau nu pe un video, este pe momentul bătăii la cuib și pe momentul ouatului au avut 5 sau 7 zile, cred. 7 zile de Trico Natura cu Trico Go. Trico Natura, așa cum știți, e un mix de substanțe naturale, un produs 100% natural, foarte bun împotriva tricomonozei și este singurul tratament pe care l-am dat, dacă poate fi considerat tratament, un tratament de sănătate. Porumbeii se comportă bine, iar în apa de băut au avut până de curând un program destul de simplu cu Magic în apă, 1 ml pe zi. Chiar ieri am trimis un mesaj lui Claudiu, o să vi-l citesc și vouă, să trecem pe un program de reproducție care la noi în 2025 va arăta în felul următor. Apa de dimineață se pune în continuare cu Magic, dar 1 ml la litru, nu 2 cât e doza recomandată, iar seara în apă punem propolis. Am descoperit, pe lângă ce știam până acum, niște studii interesante și o să prezint și un material pe tema asta despre efectul propolisului împotriva tricomonozei și împotriva candidei și a infecțiilor fungice. Mâncarea curată, marți la fel, miercuri în schimb punem în apă Yellow Drops toată ziua, iar pe mâncare punem Healthy Oil, un amestec de uleiuri naturale cu vitamineral. Joi și vineri apa este la fel, Magic versus propolis. Mâncarea curată, sâmbătă, Yellow Drops din nou în apă și mâncare curată. Duminica apa se servește ca și lunea, Magic dimineața și propolis în apa de seară, iar pe mâncare le punem More Activ cu detox și biotics. Acesta este programul pe care îl dăm porumbeilor și pe care plănuiesc să-l dau pe toată perioada de reproducție. Am redus foarte mult din nivelul de suplimente pe care îl dădeam porumbeilor și cred că va fi mai bine. Toate cele pe care vi le-am enumerat lucrează foarte bine pe starea de sănătate a porumbeilor. Magicul pe sănătatea intestinală și e un energizant. Propolisul e 100% natural. Cei care nu știți detalii despre propolis, chiar vă recomand să citiți, să dați o căutare pe Google, plus cele pe care vi le-am spus cu tricomonoza și cu infecțiile fungice. Vitamineralul este esențial, el este și în minerale, dar vreau să aduc un plus, pentru că e clar că în perioada asta este multă nevoie. Amestecul de 9 uleiuri Healthy Oil-ul, din nou un produs natural, More Activ și Detox, din nou produse naturale, iar bioticsul, pentru că probioticele eu le consider foarte bune, dar nu vreau să abuzez de ele. Cam acesta este programul, destul de simplu, cred,
pe care îl facem noi și împreună o să vă prezint și efectele pe parcursul anului și pe mai departe, la toamnă, la pui, pentru că, în definitiv, ce ne interesează este să obținem pui de calitate, pui sănătoși, bine dezvoltați, care să performeze foarte bine la cursele, atât cele de pui, dar nu e neapărat focusul nostru, cât și în anii următori. N-au niciun motiv, mai ales în perioada clocitului, să nu fie bine, să nu se comporte bine. Vom vedea după ce spui dacă sunt sau nu anumite probleme și vom interveni după caz. Un indicator pe care vă sugerez să-l urmăriți, foarte simplu, este găinațul și puful. Este indicatorul de bază pe care îl avem în crescătorie, fie că vorbim de reproducție, fie că vorbim de pui, fie că vorbim de concursuri. Găinațul rămâne indicatorul principal. Al doilea indicator este comportamentul porumbeilor. Ei n-au voie să stea supărați, n-au voie să stea triști. Și tot la porumbei felul în care strălucesc, deci felul în care se manifestă și felul în care le strălucesc ochii și penajul și nările sunt principali indicatori de sănătate pe care vă recomand să-i urmăriți. Oxigen și crescătorie uscată. Porumbei buni și un pic de noroc. Cam despre asta este vorba. Sper că v-a plăcut scurtul nostru filmuleț și ceea ce facem. Așa cum știți, periodic venim și vă prezentăm filmulețe de la reproducție și de la crescătorile de zbor, cu un singur motiv, și acela de a învăța împreună, eu să vă prezint video ce fac aici și pe voi vă rog în comentarii să vă expuneți nu doar părerea, ci și ceea ce faceți voi și sfaturi pentru noi pe care le-am putea folosi. Până la următorul video, vă salut cu drag de la Oradea.